Astăzi, mamă, vrem să ne închinăm în fața ta și să-ți spunem mulțumesc. Mamă, ești pentru noi idealul feminin. Ai fost mereu cea mai bună gospodină. Ai fost mereu cea mai bună mamă. Iar pentru copiii noștri, mamă, rămâi a fi cea mai bună bunică. Cu fiecare dintre ei ai o legătură aparte. Pe fiecare dintre ei i-ai dădăcit, i-ai crescut. Și atunci când a fost cel mai greu, mamă, ne-ai ajutat cu aportul tău. Niciodată nu ai spus nu, mamă, chiar de fiecare dată când îți ceream imposibilul. Mamă, astăzi, părul tău cărunt, denodă toate greutățile pe care le-ai avut. Mamă, te felicit din suflet, te îmbrățesc cu multă căldură. Mulțumim frumos! Sănătate, fericire, ani mulți de viață, putere. Te iubim foarte mult și mulțumesc pentru tot ce faci pentru noi. Right to right, baby. Tú me partiste el corazón, Maluma, baby. Pero mi amor, no hay problema, no, no. Ahora puedo regalarte un pedacito a cada nena, solo un pedacito. Tú me partiste el corazón, ay mi corazón. Ya no venga más con eso, cuento mami. Si desde el principio siempre tuve pa' ti. Nunca me avisaron cuál era el problema. Te gusta estar rodando por camas ajenas. Ahora me tocó a mí cambiar el sistema. Andar con gatas nuevas, repartir el corazón sin tanta pena. Ahora te digo goodbye. Mucho obrigado pa' ti ya no hay. No tengo miedo de decir adiós. Yo quiero repartir meu corazón. Ahora te digo goodbye. Muito obrigado, pra ti já não há. Você partiu meu coração, ai meu coração. Mas meu amor não tem problema, não, não. Que agora vai sobrar então, que o quê? pedacito a cada nena, só pedacito. Se eu não guardo nem dinheiro, que dirá guardar? Astăzi am de felicitat o femeie, o mamă, o doamnă, o bunică și deja o străbunică. Mulți ani în urmă, și mai exact 60 de ani în urmă, s-a născut o fetiță care era să poartă numele Zinaida. Nimeni atunci, micuță fiind, nu i-a spus câte greutăți erau să vină în cale, cum era să aducă pe lume 3 copii, un băiat și 2 fete. Și la un moment dat a vieții sale, atunci când a fost pusă la o mare încercare, ea a făcut tot posibilul ca copiilor să le fie bine și a plecat în lumea mare pentru a face acel bănuț care le asigura o educație și o parte financiară care era să-i ajute. Astăzi, mamă, vrem să ne închinăm în fața ta și să-ți spunem mulțumesc. Mamă, ești pentru noi idealul feminin. Ai fost mereu cea mai bună gospodină, ai fost mereu cea mai bună mamă. Iar pentru copiii noștri, mamă, rămâi a fi cea mai bună bunică. Cu fiecare dintre ei ai o legătură aparte. Pe fiecare dintre ei ai dădăcit, i-ai crescut. Și atunci când a fost cel mai greu, mamă, ne-ai ajutat cu aportul tău. Niciodată nu ai spus nu, mamă, chiar de fiecare dată când îți ceream imposibilul. Mamă, astăzi, părul tău cărunt, denodă toate greutățile pe care le-ai avut. Suntem departe, dar ne-ai învățat să fim prieteni, să ne unim și de fiecare dată când vom avea nevoie de ajutor să apelăm unul la celălalt. Suntem în aceeași țară, dar la o distanță mare. Dar nu uităm, mama ne-a învățat să fim uniți. Astăzi uniți, îți spune mama, la mulți ani, mănică. Îți sărutăm mânuțele trudite și îți ștergem lacrimile de dor pe care le ai. Ne vedem atât de rar, dar ne vorbim atât de des. Știm ofurile tale și durerile tale și, mamă, să știi că noi suntem cea mai mare bogăție a ta, iar tu pentru noi ești cea mai mare bogăție a noastră. Ne-ai învățat să fim oameni, iar noi astăzi, mamă, îți întoarcem înapoi toate lucrurile bune. Astăzi nu am putut să alegem o floare mai perfectă decât orhideea, una firavă, una modestă, dar atât de frumoasă. Fiecare dintre noi a poziționat în această cutie o floricică pentru tine, mamă. Cea mai înaltă vine de la Petru, că-i bărbat adevărat în casă.
Cea roz vine de la cea mijlocie. Cum se numește ea? Natalia. Iar cea albă vine de la cea mică. Mariana. A adus pe lume doi băieți. Mariana. Trei culori diferite, trei copii diferiți, toți sunt diferiți, iar pentru dumneavoastră sunt la aceeași mărime de dragoste. Îi iubiți pe fiecare cu aceeași intensitate, iar ei vă întorc înapoi dragostea. Mamă, astăzi, la 60 de ani, te rog să nu plângi. Bucură-te pentru anii pe care îi lași. Mă știu, cum să vin, măcar o urmă. Eu astăzi... asta am așteptat, bucuria. Cred eu că această inimioară, am poziționat aceste trei flori într-o inimioară. Mulțumesc, le dăi flori, Dumnezeu sănătate. Așa sunt timpurile, așa este 2020, un pic mai diferit, un pic mai ciudat. Am gătit aici un tort, are 3 kg, de la 3 copii, câte un kilogram. Și pe lângă acești 3 copii, mai aveți încă 3 copii adoptați, să-i spunem așa. Fiecare dintre copiii voștri s-au ales cu o pereche. Boris, Vyacheslav și domnița, cum se numește ea? Cum se numește soția lui Petru? Irina. Așa. Irina. Și fiecare dintre ei au adus pe lume câte doi copii. Vreau să-i numim pe toți. Am și un strănepot de-a mea. Da, Gheorghe, Anișoara a adus și strănepotul în casă. Strănepotul, da, da. Lina, da, da. Cu Lenuța. Lenuța. Și cei micuți, Igor și Igor Maxim. Igor și Maxim, ca, da. Știți, doamna Zinaida, dumneavoastră, pe toți i-ați crescut, practic, așa să vorbim. Dar da, pe Igor, cel micuțu. Dar cred eu că el știe. El știe cât de importantă sunteți dumneavoastră pentru familie. Și astăzi vreau să vă doresc această tortă din partea copiilor și a nepoților și din partea strănepotului. E o inimă mare! Mulțumesc. Când v-ați născut, uite așa o inimioară ați avut. Dar făcând atâtea lucruri frumoase în această viață, aducând copii frumoși, educând nepoți, crescând oameni în jurul vostru, inima voastră s-a făcut atât de mare. La mulți ani, scumpă mamă, bunică și străbunică. Acesta este pentru fiecare care va intra în casă. Cum intră cineva, cum îi turnați un strop. Vine pentru dispoziție și pentru stare de bine. Și vă rog frumos, o mică promisiune, una mică, dar foarte importantă. Să nu plângeți astăzi, bine? Să nu plângeți. Fetelor, aveți grijă ca bunica să nu plângă. Și dacă totuși vrea să plângă un piculeț, luați un paharuț de șampanie și îi dați așa să-i treacă un pic dorul, bine? La mulți ani, Igor! Mulțumim frumos, mulțumim frumos! Știți, eu aș vrea să vă spun ceva tare important. Ceea ce nu ne-au spus copiii voștri la telefon. Cu fiecare dintre ei am vorbit la telefon și fiecare dintre ei v-a descris diferit. Cineva v-a descris ca cea mai blândă, altcineva ca cea mai modestă. Iar altcineva a spus foarte rapidă. Dumneavoastră sunteți de toate pentru copiii voștri. Și copiii sunt investiția pe termen lung, rezultatele vin mai târziu, niciodată nu vin la 5 ani sau la 10 ani, vin atunci când și ei devin părinți. Și este foarte frumos atunci când ei sunt aranjați în viață. Au copii, au partener, au de toate. Un singur lucru le lipsește copiilor voștri, mama aproape. Din toată inima și din tot sufletul celor care vă cunosc, vă dorim un singur lucru. Sănătate, doamna Zinaida. Mulțumim, să aveți parte de multă putere și să ajungeți să înmulțiți vârsta pe care o aveți în această clipă. La mulți ani! Mulțumim! Te felicit din suflet, ce-mi prețuiesc mult cădură. Mulțumim frumos! Sănătate și fericire!
ani mulți de viață, putere. Te iubim foarte mult și mulțumesc pentru tot ce faci pentru noi. Ne oferi multă grijă. Mulțumesc, mulțumesc frumos. Mulțumesc, succes. Ai mult sănătate, mulți ani înainte, fericiți, bucuroși, sănătoși. Mulțumesc frumos, Petre, mulțumesc frumos! Cine de mic somnul ți-a vecheat? Când ai căzut, te-a ridicat, durerea ea ți-a alinat, cu tine împreună lăcrimat. Când primii pași ai încercat, pe cine întâi tu ai strigat, lângă ea de frică ai uitat. Toată viața și-a jertfit pentru copilul ei iubit, rugându-se să fie fericit. Spune dacă știi mai bine, al cui dor e mai greu pe lume, cine noaptea zi o face pentru tine? Cine mereu grijă-ți poartă orice greșeală, cine-ți iartă, cine-o viață te așteaptă decât mama? Bine ți-a fost, s-a bucurat, de rău ți-a fost, s-a întristat, tot ce-a avut mai bun ție ți-a dat. Acum că anii au trecut, nimic în schimb nu ți-a cerut decât mai des să vii tu pe la ea. Spune dacă știi mai bine, al cui dor e mai greu pe lume, cine noaptea zi o face pentru tine? Cine mereu grijă-ți poartă orice greșeală, cine-ți iartă, cine-o viață decât mama? Spune dacă știi mai bine, al cui dor e mai greu pe lume, cine noaptea zi o face?